Asta, bebelușul nostru, Elaine. Wow, e un cartof prăjit! Super! E foarte ușor de gătit. Să începem înainte ca Elaine să înceapă să plângă din nou. Ora, Hai să mergem! Da! Voi începe prin a turna puțin ulei în tigaie. Hei, de ce nu iese? Avem nevoie Ei de mai bine, mult. asta e mult mai bine. Acum adăugăm curentul și așteptăm ca uleiul să fiarbă. Cartofii prăjiți? Oh, nu! Am Este o nevoie bucată de ceva oh, nu! gata făcut. Asta vom găti pentru sora mea, Elaine. Făină? Oh, nu! Bine! Eli, nu trebuia să pui aragazul la putere mai mare. Acum toate cartofii se vor arde. Nu mai face asta. Lasă-mă să te ajut. Urmărește-mi acțiunile. Am turnat puțin ulei în aragazul la... Apasă Shift Alt pentru totdeauna. Gata! Am terminat! Tot ce rămâne de făcut este să punem totul pe farfurie. Ce cartofi prăjiți frumoși! Chef, ai vrea să încerci puțin? Asta este groaznic! Aș contrazice-te! Acum trebuie să adaug puțin ketchup Apoi în cu sos. cartofii prăjiți. Ce sos delicios! Am făcut totul! Ce ai? Sunt gata! Dacă vrei să îl dai lui Alain, atunci nu trebuie să otrăvești copilul. Acum îți voi arăta cum să gătești cartofi prăjiți cu adevărat delicioși. Punem cartofii pe hârtia de pergament pentru a scăpa de excesul de ulei. Și acum îi rulăm în tava de copt. Acestea vor fi rulouri delicioase cu bacon și cartofi prăjiți. Să adăugăm puțin sos și rozmarin pe deasupra. Perfect! Serios? Lasă-mă să mă gândesc. Oh, așa este! Voi face cartofi din marmeladă. Aceste banane de marmeladă seamănă foarte mult cu cartofii, dar sunt doar mici. E tare! Și în loc de ketchup, voi pune sirop de căpșuni. Va fi foarte gustos. Cu siguranță îi va plăcea lui Elaine. Să trecem cât mai repede la degustare. Wow! Sunt atât de multe lucruri delicioase în jur. Vreau să încep cu aceste cartofi prăjiți. Arată exact cum i-am desenat. Delicios! Oh, ce avem aici? Arată foarte rafinat. Să vedem. Uf, e dezgustător. Acest cartof și iarbă sunt absolut fără gust. Domnule, ei bine, nici măcar nu arată ca niște cartofi, dar voi încerca. Wow, acelea sunt marmelade. Ce tare, delicios. Trebuie să aleg un câștigător? O aleg pe bunica. Ești cea mai bună. Ura, știam că o să câștig. Cartofii mei sunt cei mai buni. Eu voi arăta. Hai să vedem ce vrea Babylin acum. Wow, acestea sunt sushi. Mă întreb ce se va întâmpla. Este toată lumea pregătită? Să începem. Bine, am nevoie de un orez special. Deschide-l și... într-o cratiță cu apă. Cred că este suficient pentru mine. Ana, nu e așa că tu... Am înțeles! Este foarte ușor să gătești sushi. Este necesar să gătești orez. E floare la ureche. Eli, ce faci? Nu știu cum să fac sushi. Cine a inventat așa ceva? Lasă-mă să fac sushi dulce. O să fie la fel de delicios. Am nevoie de multă marmeladă și multă frișcă. Perfect! Niște ochi și altă marmeladă. Și uită-te la acest rulou. Arată atât de minunat. Wow, îmi place. Micuța Elaine clar nu a vrut asta. Acum îți voi arăta un masterclass despre cum să gătești sushi. Trebuie să iei peștele și să-l tai. Apoi taie peștele și avocado subțire. Ia orez, nori, brânză și avocado și le rulează. Perfect! Acum să punem pește deasupra și să-l tăiem. Sushi este gata! Privește această capodoperă! Arată cu adevărat frumos, dar eu nu pot să-l fac deloc. Alene nu-i va plăcea. Deci trebuie să vii cu ceva unic al tău. Așa este, bunico. Am deja o idee. Pot să fac sushi pentru bunica. Trebuie doar să tai castravecele în această formă mare și să pui niște orez în el. Perfect! Uite! Poftă bună! Wow! Toate aceste sushi sunt atât de neobișnuite. Să încercăm mai întâi pe acesta.
Este atât de delicios! Perfect, exact cum am vrut! Hai să încercăm acestea! Sushi dulce și rece. Am decis că Ellie, sora, va câștiga. Se descurcă grozav! Și acum, ce vrea mica Eleni? Așteptăm cu toții! Oh, asta e cafea? Ce drăgălaș! Hai să o pregătim! E floare la ureche! Am nevoie de gheață! Va fi bine! Acum luăm siropul de ciocolată și îl turnăm în pahar. Oh, cât de frumos este! Toarnă cafeaua Starbucks gata pregătită într-un pahar. Și acum avem nevoie de mai mult lapte! Și acum trebuie să batem totul! Iuhu! Ellie, încetează! Acum îți voi arăta cum să faci cafea. Beau mereu cafea instant. Trebuie doar să torni tot amestecul de cafea într-un pahar și să torni apă clocotită. Este cu adevărat delicios, dezvăluind dragostea și cele mai bune lucruri vreodată. Oh, bunico! Elaine cu siguranță nu va aprecia acest tip de cafea. Mai bine uite-te la ce am făcut eu. E delicios, dulce. Așadar, frișcă deasupra. Ce ar putea fi mai bun? Am câștigat deja. Să adăugăm niște bucățele de Oreo deasupra, punem paiul și am terminat. Perfect! Deci, Nu pot să mă Homitor, gândesc la nu știi deloc să faci o cafea delicioasă. Îți voi arăta eu. Trebuie să luăm cafea măcinată adevărată. Pentru aceasta, facem o cantitate mică de boabe și le măcinăm folosind o râșniță de cafea specială. Bine, ei bine, obținem cafea proaspăt măcinată, care va da o aromă reală băuturii noastre. Acum, cafeaua trebuie fiartă. Se vuole în presto franceză. Și adăugăm niște apă clocotită. Așa, acum punem presa și turnăm cafeaua. Ce lucru frumos! Acum să adăugăm niște lapte. Să fac un desen special pentru o fetiță. Uite la asta! Nu-i așa că e perfectă? Lui o să-i placă. Hei, poftă bună! Drăguțo! Wow, cafeaua arată atât de cool! Vreau să o încerc pe asta! Oh, e tare! Oh, și e delicioasă! Îmi place! Oreo! Ce-i aici? Bunica cu siguranță nu a... dar să încercăm! Uf! E dezgustător! Nu-mi place! Ce-i aici? Ce aromă faină de cafea! Fain! Să încercăm gustul! Are un gust prea ciudat pentru mine. E timpul să alegem câștigătorul. Și este sora mea din nou. Yay! Uf! Elaine, așteptăm desenul tău. Ce ai de gând să faci acum? Waffles! Ce masă delicioasă! Cu siguranță vor găti cele mai delicioase pentru tine. Să începem curând! Deja știu de ce am nevoie. Pentru a face aluatul, le spargem într-un bol. Acum, mai mult zahăr. Grozav. Cred că avem nevoie de mai mult. Și acum amestecăm totul cu un tel. Bunico, sunt un bucătar adevărat. Am uitat ceva. Exact, am nevoie de făină. Îmi pare rău, mi-a intrat făină în nas. Ellie, ți-am spus să ai grijă. Îmi pare rău, bunico. Am făcut deja aluatul pentru vafe. Prea multă făină. Acum trebuie să pregătesc totul. Fierne. Să-l punem înapoi. Acum am nevoie de un aparat de waffle. Torn tot aluatul în el și aștept să se gătească vafele. Bine, acum am un aluat cu adevărat delicios? Desigur că da! Haide să luăm aparatul de făcut vafe. Ce ai chef? Dacă crezi că aluatul tău este delicios, atunci lasă-mă să-ți arăt cum să faci un aluat delicios. Nu am nevoie de zahăr. O să fac vafe de dovlecei. Adun niște ou și puțină făină. Acum, amestecăm totul exact așa. Perfect! Singurul lucru rămas este să gătim totul. Hai să așteptăm puțin. Bine. Cred că al meu este gata. Wow, miroase delicios. Vafele mele sunt gata. Le punem pe farfurie. Acum, momentul meu favorit. Un pic de frișcă și fructe de pădure. Perfect. Voi decora și eu vafele mele. Am nevoie de puțin sirop. Din ce este făcut? Desigur este sirop de arțar. Perfect pentru vafe. Să-l turnăm deasupra. Și aici este o bucată de unt. Perfect! O, Doamne, ce farfurii plictisitoare aveți! Uitați-vă la vafa mea verde! Perfect sănătoasă! Exact așa! Câteva decorațiuni deasupra și arată exact ca la restaurant! Voila!
Suntem gata pentru degustare. Sunt încântat să încerc totul. Ce avem aici? Wow, fructe de pădure. Oh, asta e tare. Trebuie să-l încerc. Așteaptă. Acest înveliș? Este. Eu nu voi face asta. Bine, ce este această capodoperă? Arată verde și ciudat. Nu mănânc așa ceva, dar hai să încercăm acest waffle ciudat. Nu mi place deloc. Este din legume? Eu. Să încercăm vafele bunicii. Sper să nu mă dezamăgească. Sunt super dulci și delicioase. Mulțumesc, bunico, ai câștigat. Oh, chiar sunt atât de bucuroasă. Mulțumesc, draga mea, te iubesc. Hei, vreau să joc și eu. Hei, o să joci, dar nu acum. Exact. Nu vezi că suntem pe val? Oh, hai, Chelsea, dăm controlerul tău pentru puțin timp. Hei, te rog, pleacă. Și eu credeam că suntem prieteni. Ei bine, știu ce să fac. În schimb, dacă nu mă lași să joc, nu vă las să gustați. Delicious. Ce e zgomotul ăla? Bine. Nimic, presupun. Uf, sunt sătul. Hei, unde e toată mâncarea mea? Cineva o să plătească pentru asta. Ai dreptate. E timpul să-l legăm pe acest mâncăcios ca să nu mai pună mâna pe lucrurile noastre. Ei bine, cum îți place asta? Nu, ajută-mă! Nu, cu siguranță am auzit ceva. Dăm 5. Acum nu se poate mișca deloc. O treabă bine făcută, cu siguranță. Ce faci aici? De ce te iei de băiețelul meu? Rușine să vă fie amândurora. Și tu, nu ai teme de făcut? Doamne, copiii din ziua de azi! Ei bine, primul premiu disponibil este tot acest gumă. Tare, dar pentru a-l revendica, va trebui să scapi de aceste frânghii. Asta va fi greu. Ce? Nu se poate rupe asta. Încep să devin puțin nervos. Ai 1 minut. Ar fi bine să te grăbești. Nu știu de unde să încep. Nici eu. Poate pot să le rod? Nu funcționează. Sunt norocos. Brațul meu nu a fost legat prea strâns și, de asemenea, am un clește pe care îl pot folosi pentru a rezolva restul. Hei, ce? Nici vorbă. Ar putea câștiga făcând asta. Ei bine, nu pot lăsa să se întâmple asta. Nu-i așa? Și am o metodă sigură de a o opri. Ce ai făcut tocmai acum? Cum o să ies din astea când nici măcar nu pot ajunge la grafa mea de păr? A fost... Wow! Aproape am ieșit? Of, am pierdut. Toată guma asta e a ta. Ura, știam că pot să o fac. Vreau și eu din asta. Desigur că vrei, dar uite care e treaba. Nu împart. Doar puțin mai departe. Am reușit. Acum nimic nu mă oprește. Ce? Chelsea, ești una? Oh, o să regrete că am amestecat toată guma aia deodată. Agrafă, ai o altă treabă de făcut. Mai întâi am fost înfășurat în frânghie și acum gumă lipicioasă. Mulțumesc mult! Bine, înghețata e pe masă acum. Wow! Da, e frumos, dar va trebui să te lupți să ieși din folia de plastic dacă îl vrei. Timpul trece. Sunt puternic și am și dinți foarte ascuțiți. Pot să fac asta. Doar câteva secunde și sunt liber. Nu sărbători încă, aproape am ieșit și eu. Gata. Și ca să mă asigur că înghețata mi este dată mie, va trebui să te înfășor la loc. Nu poți face asta. Doar privește-mă. Haide, degetelule, scoate-mă de aici. Ha, libertatea e a mea. Ce? Și tu? Și eu.
Ce fac? Bine, voi elimina complet competiția. Fetele sunt jos. Asta înseamnă că înghețata merge la singurul care încă stă în picioare. Da, eu sunt. Dar pentru că ai jucat murdar, da, am văzut asta. Vei fi pedepsit. Am vrut să o mănânc. Nu să o am aruncată pe capul meu. Arăți bine. De acord. Ar trebui să-ți păstrezi părul așa, John. Asta nu e deloc amuzant. Cine ar dori o băutură de Coca-Cola? Aș face-o. Da, bine, va trebui să demonstrez că o meriți mai întâi. Hei, ei bine. Oh, naiba, furtunurile sunt foarte puternice. Nu ai prea mult timp. Dă tot ce ai mai bun. Cu siguranță nu se poate ieși din asta. Asta e sigur. E prea gros. Dar pariez că încă poți să-l tai. Și văd o pereche de foarfece bune, de modă veche. Aceste frumuseți sunt exact ce am nevoie. Uite ce am găsit, voi doi. Nici vorbă, nu e corect. Sigur că este! Ești doar gelos! Uf, chestiile astea sunt mult prea slabe ca să treacă prin el. Bine că e așa. Uf, dacă nu poți tăia ceva, atunci găsește o modalitate de a-l scoate cu grijă. Da, wow, s-a dovedit a fi destul de ușor. Ce, bine făcut? Avem un câștigător? Și această sticlă rece de Coca-Cola este premiul tău. Slavă Domnului, sunt foarte însetat. Asta e ce trebuie. Vreau să beau. Jessica, pot să iau, te rog, o gură din asta? Vrei cola mea? Sigur, dar voi arunca un Mentos sau două înainte să ți-o dau. Și pot folosi acest furtun. E ca un pai mare. Pentru ce a fost asta? Așa de nepoliticos. Hei, ce ai spus? Salut! Gogoșile te așteaptă! Tare, nu-i așa? Așa de tare! De data asta anim lucrurile din nou cu aceste frânghii strălucitoare, așa de frumoase. Wow, sunt cu adevărat strălucitoare. Wow, și omule, dacă sunt puternice. Îmi place cum se aprind. Timpul tău a început. De ce este totul atât de indestructibil? Să ne ajutăm reciproc. Sunt de acord. Au! Doamne, nu știam că te va șoca. Cum pot să scap de asta? Ei bine, electricitatea vine de undeva. Hei, trebuie doar să o tai. A funcționat perfect. Și acum să ies din această frânghie e ușor. Tot ce trebuia să fac era să-mi întind brațele. Bine făcut! Ai încercat cu adevărat și acestea sunt ale tale. Super! Sunt înfometat. Și gogoșile sunt cele mai bune. Nu-mi spune. Să-i dăm un șoc? Cred că da. Ce e în neregulă cu voi doi? A durut. Premiul final de astăzi, o tabletă uriașă de ciocolată. Wow! Chiar îmi doresc asta. Un lanț și un lacăt te vor împiedica să o faci. Aceasta ar putea fi cea mai grea rundă de până acum, așa că va trebui să vă folosiți mintea pentru a o învinge. Ce? Asta e nebunie! Hei! Bine, începe! Bine! Începem cu ce? E un lanț încuiat. Nici măcar nu o să risc să-mi folosesc dinții, dar agrafa de păr a lui Chelsea. Asta ar putea fi cheia pentru a câștiga. Și cheia pentru acest lacăt de asemenea. Ura! Sper că abilitățile mele de deschis lacăte sunt încă ascuțite. Gata și gata! Sunt liberă și voi doi nu sunteți. Ei, stai, cum ai făcut asta? Poate mă ajuți? Te rog, bine, sigur, pot face asta, dar doar după ce mănânci asta, da! Atât de acru! Ce mi-ai dat? Ce? Nu arată prea bine. Ce-i se întâmplă? Am ieșit. Minunat!
Ciocolata este a ta, fiule. Frumos! E timpul să mănânci. Este atât de dulce, ceea ce este perfect după porcăria aceea acră. Aproape că ne-ai omorât. Acum să-ți întorc favoarea. Pregătește-te! Asta primești. Oh. Ei bine, cine îl desenează mai bine îl obține. Fără și folosindu-ți doar gura. Bine. Hai să mergem! Haide! Acum este rândul tău. Timp? Bine. Este atât de în gură cu... Dificil să iau ceva cu fiecare. Fără mâini? Cum o să... Așteaptă ce? Cum faci asta? Haide. Bine, lasă-mă să o fac și eu. Pentru că mă duc să iau fântâna de ciocolată. Bine! De ce desenul tău este mai bun decât al meu. Eu nu sunt deloc bun. Ok. Oh, știu ce să fac. De data asta va fi și mai bine. Acum pot desena. Ce? Cum a făcut asta? Hai, am lovit cu ambele picioare și timp. Wow, a fost hilar. Of, încetează să râzi. Oh, ce ar trebui să fac? Bine, voi continua să desenez. Stai, Emma are un desen atât de frumos și eu n-am prea mult. Precis, aș putea să stric desenurile mei. Doar ia ceea ce am filmat. La naibă! Oh, nu! Desenul meu! Este rău? Totul e din cauza stelei. Râzi de mine, Ali? Lasă-mă să strănut și eu spre tine. Nu! Este atât de... Bonnie, fața mea. Păi este pentru râs. Am terminat desenul meu. Ai, este stricat. Și acum mă voi ocupa de tine. Hai să mergem! Bine, și Ali ce are? Da? Asta nu se potrivește. Ce s-a întâmplat cu picioarele tale? Bine, șterge repede vopseaua și acum Emma. Ei bine, acesta este coșmarul. Desenul tău nu se potrivește nici el. Încearcă mai mult. Oare Stella va avea un desen frumos? Wow! Desenul tău nu este atât de perfect pe cât ne-am dorit, dar cu siguranță este mai bun decât celelalte. Îi dau victoria Stelei. Sper să te bucuri de ciocolata delicioasă de la fântâna de ciocolată. Mulțumesc! Wow! Lasă-mă să încerc. Oh, da! Sunt cea mai bună și am obținut cel mai bun premiu. Stella mănâncă atât de delicios. Știu ce să fac. Oh, ai chiar un pai mai mare. Bine! Da, ai dreptate. Este atât de delicios. Oh, ce? Oh, nu! Ai băut toată ciocolata mea? Dar este mireasa mea! Nu este corect? meu. Și acum o să desenez ceva cool. Uită-te la un cățeluș drăgălaș. E Betty, dar nu o vei desena pe ea. Betty ți-a adus ceva. Voila. E un cadou de la Betty. Trebuie să-l desenezi. Cine face treaba mai bine va primi cadoul ei. Poți începe acum. Of, nu vreau să câștig cadoul lui Betty, dar trebuie să desenez ceva. Altfel, profesorul poate să-mi cheme părinții la școală dacă nu fac nimic. Voi desena o imagine, dar o voi face prost. Uf, cum aș putea să desenez cel mai prost? Știu, nu vreau un astfel de premiu. Așa e, o să folosesc mirosul picioarelor mele. Ce? Ups, scuze. Și o să desenez cu picioarele mele. Este partea cea mai rea. Bine, poate voi desena cu coatele? Da, asta va fi cu siguranță groaznic. Bine, lasă-mă să folosesc o altă culoare. Oh, nu! Hai! Wow! Desenul ei este groaznic. Oh, fetelor, timpul s-a terminat. Arătați-mi desenele voastre. Oh! Scuze. Da, nu prea bine. Dar tu? Ei bine, privește aceasta. Ei, este perfectă.
Ce naibă? Prea vechi. Salut, Ellie. Oh, ce? Așteaptă. E al Ellie meu! a auzit. Uf, e groaznic. Sunt gata să schimb regulile. Cadoul merge la poza groaznică. Uite, Ali. Hei, nu se poate. Nu asta. ce nu încep cu pâinea? Oh, de ce ar trebui să o fac? Chiar trebuie să încerc? Dacă nu o faci, Cine cum o mănâncă face chestia sora? asta Și dacă oricum? o face ea, nu știu, o să mă înfuri. Salut. Sunt sătul. Doamne, cum Ea ai chiar observat? mănâncă fecale? Nu, mulțumesc. Ei bine, alegerea ta. Cum îți place acest pisoi pufos? Numele lui este Johnny. Este foarte drăgălaș și cu siguranță îl vrei pentru tine. Apoi, vei avea o sarcină specială. Nu vei desena pe hârtie, ci pe fața ta. Cine desenează cea mai bună pisică este câștigătorul. Da. Bine. Să folosesc alb și negru. Mai întâi negru, vopsesc nasul. Apoi, da, voi picta mustățile. Grozav! Bine! Un pic și pe sprâncene. Oh, așa e. Să încep și eu cu nasul. Exact așa. Și niște mustăți. Oh, fetelor! Haideți! Amatoare! Eu o să fiu profesionistă și o să desenez cât pot de bine. Acum pot folosi... El este alb. Oh, da. E hilarant. Ea nu o să câștige. Oh, aproape am terminat. Uite asta. Ce faci? Oh, nu. Are o față perfectă. Trebuie să o stricăm. Da, niște apă va ajuta. Hei, Ellen! Ha! Ce faci? Nu! Desenele mele! Da! Este... De ce ai făcut asta? Nu! Da, este hilar. Bine, nu am terminat încă desenul meu. Și de data aceasta nu voi câștiga pentru că Emma va fi câștigătoarea. Știu ce să fac. Hei, Emma, trebuie să-ți spun că machiajul tău nu este foarte bun. Este blocat fără oglindă. Vrei să te ajut? Așa, vezi? Perfect, mulțumesc. Ești un prieten atât de bun. Grozav, da. Wow, fetelor, timpul a expirat. Arătați-mi desenul vostru. Oh, au stricat-o. Wow, nu, asta e groaznic. De ce ești? Făcut ca un clovn? Ce clovn? Corect. Am terminat. Aha, a fost ușor. Bine, atunci Johnny merge la ei. Oh, Stella. Oh, chiar? Mulțumesc! Oh, uite ce drăgălaș! Este atât de adorabil! Te iubesc! Am alergii. Oh, ești așa drăguță! Se pare... Stella, ceva e în neregulă cu tine. Oh! Ei bine, primești acest pește ca premiu. Voi veți blea. Nu vrem asta. Trebuie să desenezi cu sosuri. Deschide-l și desenează cu degetele. Delicios. Bine. Ei bine. Timpul tău începe. Ei bine, lasă-mă să încerc cu... Ben! Bine. Un alt pachet deschis. Încă unul. Grozav! Ce ai făcut, Stella? Hei, nu mai aruncă pachetele tale spre mine. Bine să încep. Mergi la stânga. Mai salsa să deschidă ketchup. Da! Bine, acum vom începe cu schița. Grozav. Acum câteva detalii. Oh, știu ce voi desena. Ce punem sari? Sosul de curry galben. Exact așa, desenăm un alt contur. Perfect. Acum? Așteaptă, ce? Nu mai am Curry? niciun... Ei bine, voi deschide un altul. Bine, acum trebuie să pictez câteva detalii exact așa. Bine, aproape am terminat.
Acum am nevoie de ketchup pentru a umple culoarea. Perfecțiune! Sunt aproape gata! Oh! Ce? Uite de la desenul ei! Haide! Trebuie să-mi vină o idee! Oh, așa este! Da! O să desenez cu toate cele 5 degete! Va fi mai rapid! Wow! Ah! Sunt atât de delicioase! Trebuie să încerc una! Atât de bun. Oh! Așa? Oh, ce faci, Stella? Uf! Ce? Sunt atât de delicioase! Bine! Nu! Nu cădea! Mor! Nu! E distrus! Delicious! Fetelor, timpul vostru a expirat. Stop! Hai să vedem desenele tale! Oh, nu! Nu am făcut nimic! Doar am mâncat toate sosurile! Emma are un Uscare? frumos... Am nevoie Am o de ea. idee. Pentru o farsă. Nevoie de un moment bun. Scuze, s-a stricat. Este... Da. Nu este cel mai bun desen pe care l-aș putea vedea. Bingo! Bine, acum trebuie doar să se schimbe tampoanele și gata. Ei bine, Stella, dar tu? Oh, wow! Un desen frumos! Super! Și ce zici de Emma? Unde este desenul, Emma? Ai o foaie goală? Atunci Emma primește premiul, pentru că nici măcar nu a desenat o imagine. Ce? Au! Ai! Poftim! Vai, am fost învinovățit pe nedrept. Nu e corect. Nu vreau să mănânc peștele acesta urât mirositor? Vai, groaznic. Râzi de mine? Oh, am o idee. Trebuie doar să-l prăjesc. Hai! Funcționează, arzătorule! Ce faci? Nu este sigur? Hai! Îmi pare rău, nu a fost sigur. Dar e hilar. Ei bine, trebuie să prăjesc acest pește. Poate va deveni mai bun. Bine, cred că am terminat. Grozav! Bine, acum pot cu siguranță să mănânc pește. Să încercăm? Miroase delicios. Frumos! Oh, ce bine! Nu e chiar atât de rău, fetelor.